ați revenit la un episod de Blumengo. Da, în secunda asta mă duc la mașină să fac rost de bani. Să mai fac episoade de Blumengo. Da, la mining collector. O secundă. Așa este perfect. Mă duc la ultima lume, aceasta. Da. Așa arăt eu problema acolo. Mă rog de foarte mult timp. Și asta nu știe ce înseamnă să te joci. Da. M-am urcat la o la bani. Eu am sabia de aceasta. Și vreau să-mi fac full asta, așa, alte două bucăți și asta. Am să fac rost. Da, am să se închidă serverul în câteva secunde, deci, da. Mai așteptăm cu puțin. Da, am închis serverul. Acum știu ca să se închidă serverul ăla. Trebuie să-mi iau ordinul. De ce atât de tare? Da. Ați terminat cu așa. Am și eu câteva chestii de aici. Nu să fac rost asta în acest sezon. Eu cred că țin pe. Mă rog. Le bag cu Skyblock. Nu scuze, este un event nou și totuși n-ai cum ca să faci toate chestiile instant, deci da. N-am mai aici, n-am băgat eu niciun ban. Unii de-a mine din prieteni mi-au dat din asta. Și din asta. Am folosit câteva. Da, aici este o intrare secretă. Trebuie să-și reușești să intri. Deci este o intrare secretă, da? Asta am construit pentru level și da, asta este în rusă, asta este în engleză, asta este în română. Acum merg în rost ăștia, mă la vreo câțiva ani să fac rost ăștia toate. Și eu fac give-uri la ăștia slavi. Așa. Aici.
Aici nici măcar nu știu ce era. Da, uite-l. Am făcut căsuțele astea. La cuț. Hai să mut un pic. Da. Hai să fac o căsuță. Da, și blană. Da, nu știu de ce nu mă lasă să craftez. Ok. Cred că merge doar să cumperi zona. Repede. Da. La mining zone. Și această asta este de Skyblock. Mă joc de 4 ani și reușesc să fac foarte multe chestii pe acesta. Aceste 3 am făcut singur rost de ele. Această sabie, chestiile de la ea poți să le iei din acest loc. Din PvP area. Aici este un boss Warden la lumea de Frozen și eu știu aici un secret care trebuie să-l faci. Da, nu prea știu ca să sar la momentul potrivit. Iar armura de bone. Eu am armura de aici, de Frozen. Cred că încă nu am găsit altceva care să fie mai bun decât ce am eu. Am 132 pentru că armura mea aceasta de 20 și îmi dă foarte multe chestii în plus care sunt foarte bune. Dar nu dă foarte multă diferență. Făcut ceva. Aceasta este lumea de bone. Aceasta. Aici se spawnează un dragon ca și boss. De aici am acestea. Eu mă rog de destul de mult timp și ăștia dacă bagă bani și că și chiar joacă mult timp, fac armori, eventuri. Armora care o am eu este în cel mai bun event. Dacă aveam full armor, am dădea un... Voilà. Eu o să încerc să fac aceasta.
că mă lasă să fac foarte multe chestii cu ea, este foarte bună. Și aceasta, armura aceasta este cea mai bună din joc, pe lângă aceasta. Pe lângă asta. Normală. Să ziceți în comentarii dacă vreți ca să fac toate. Eu să mă focusez până atunci să fac rost de asta și de așa alte am ziceți voi. Hai să fac prima dintre ele două. Eu mă duc să fac rost de din alea. Din asta, cum se numea? Am uitat cum se numea. De carpeta de cost. Și peți, uit ca să mi pun. Aici am nevoie de alea. Da, dacă intrați pe aceasta din asta, pe această Skyblock, să nu intrați, să nu cumpărați de aici, că vă minte. Cu așa două. Că acesta poți să faci rost de la tine și ăsta poți să-l iei de la Bosch și de la altceva. Dacă vă jucați și vreți să-mi ziceți în comentarii numele vostru și vă bag în mine un prieten. Și vă dau și eu vă distin. Îi dau și lecția. Și acesta nimeni care nu știe cum se joacă. Ăștia care doar bagă bani nu știe să joace, deci da, de multe ori să te joci cu ei, să-i bagi la prieten pe ăștia care bagă bani și iau această armură, că nu e bună. Pur și simplu poți să-ți cumperi o armură din asta. Păi da, totuși, ai niciun sens să-ți iei acea armură. Și da, am uitat ca să-mi iau toate chestiile astea. Și acum pot să mă uit după chestii. 2500, n-am. Aceasta este bună, dar sabia mea are un enchant foarte bun. Doar că aceasta pasă de lifestyle la sabia. Dar nu are niciun sens că n-am așa de mult noroc și oricum costă 300 și unul de 10 poate să de. Eu să mă duc la ce adevărat că e nou, că am nevoie de capetele de Bosch pentru un muzeu, însă extind muzeul mai târziu. Să fac muzeul mai mare. Da, eu pe aceasta scriu în engleză, că nu vreau să știe lumea că sunt român. Sau din ăștia. Că știu să vorbesc română.
acestea sunt capete de la urma de care am făcut rost de această armură, de Soul Case Armor. Însă mi simt acesta. Am omorât foarte mulți boși, deci s-ar putea să n-am loc în inventar de toți. Mai este Dumnezeul pe acest episod. În următorul episod am să fac războiul. Nu uităm cum se numea. De ouăle de dragon. Că ouăle de dragon e de la dragon. Ouăle de acolo. Aici am folosit pentru că lăsăm prea multe și pentru că am folosit vreo 100 de gold în această structură. Și o bucățică de aici costă 1 milion. 1.100.000 ori 100 de nu? Să vedem nu știu câte am folosit, dar am folosit destul de multicele. N-am mai rămas cu multe, am folosit pentru o altă structură. Și acest muzeu să fie stins în scrieți în comentarii în ce parte, că am două părți în spate sau în față sau stins. Că pot să stind în spate sau în față. În față nu chiar, că totuși, da, să fac un perete la bunățele pe acesta. Da, doar 50 pot. Să mi-l înstind pe acesta în spate. Că totuși în față n-am cum, că în față mi să fie perete de abonați. Am mesit la cu 2 milioane. Atât m-a costat, că totuși nu faci rost în fiecare zi multe. Din așa. Joc totuși de 2 ani, deci nu de 4 ani, deci totuși am ceva de stins aici. Se sting doar cu quartz, pentru că aici este blocul folosit de mine cel mai mult. Am stins cu 50 de blocuri. Atât de mare să le stind. Da, și am folosit destul de mulți bănuți pentru acela, pentru bancă care am făcut eu. Și da, designul nu știu cum ca să-l fac, designul. Încă să-l fac aici. Da, am să pun blocuri pe de aici. Dacă mie îmi place cum arată. O secundă să-l găsesc acesta. Și ca întrebări acolo este.
Este o filmare de 20 de minute până acum, deci totuși sper că să vă placă videoclipul. Eu am la următorul event, să fie peste 5 zile și acela să-mi ie foarte mult timp ca să-l termin, acel event, să fac ca și la acesta. Dacă am un abonat care să joacă Blockmango ca mine, să intre pe joc și să-mi scrie în comentarii. Scuze. Și să-l bag la prieteni. Să mă joc destul de des acest joc, dar nici chiar mereu. Încă totuși am multe de făcut pe acest joc și când se bag eventuri trebuie să le iau pe toate. Aici am greșit. O să fac designul invers la acela. Și o secundă să vă arăt unde se... Acolo este un ton care l-am făcut cu 1.000.000 de bănuți din ăștia. De bănuți din ăștia. Încă fierul. Dar nu știu ce s-a auzit. Fierul costă 80 și 80 ori 9 este 720. 720 ori foarte mult, egal cu extrem de mult. Încă trebuie un stop care nu mă pot acela. Am pus la locuri de o trebuie ca să este întins la ca să-mi fac un pic mai înalt. Am și o fermă în aer, aceea asta. Fermă care am făcut-o eu, care să o folosesc pentru testări și pentru mâncare. Și aici am greșit iarăși. Și aici am nevoie de watercolor să fac aceștia. Însă mai am nevoie de destul de multe, făcut de quartz. Aceștia. Pentru scări. Nu știu cum să fac designul, dar cred că tot am să pun doar slab-uri. S-a băgat update cu să poți să le pui pe așa, toate acestea așa. Și din greșeală le pun și departe.
pic, că nu am nevoie pentru hartă. Și dar nu știu de ce am prieteni foarte mulți care sunt băieți. Unii dintre ei nu știu ce fac, dar bagă doar bani. Eu am să fac rost de bilă, că aici am uitat ca să termin. 3 stack-uri egal 28. Am uitat ca să-mi dau selaje. Nu știu ce am făcut. Ce s-a băgat update? De nu se aude așa. Și totuși am insuficient loc. Da, am repornit. Dar eu auzeam ceea ce este. Aici am depus încă 2 blocuri. Și în bancă am depus ceva. Nu cred că am făcut-o simetrică, dar n-are nimic, că totuși jocul ăsta niciun bancă aici. Trebuie să înscriu. Să fac aici ordinare. Notă. Un chest. Care îl bag în pământ. Deci am trebuie să-mi pun un server. Dacă vine cineva să depună, îi dau blocuri de așa. Să pun aici un... Da, am pus prea multe mesaje cu peretele abonaților. Să mă uit mai târziu la episod dacă cineva mă da subscribe și să-l scriu pe perete. Deci, primul, nu acesta, nu știu aici, nu mă... Așa. O secundă. Am să fac un perete abonaților, cum m-am gândit, însă abonați că totuși nu prea mulți abonați. N-am, nu să zic de subscribe sau de nu știu. Și eu nu știu ca să spar chestii. Da, am vorbit deja fără microfon, cred că. Să fac un perete a abonaților când încă am abonați. Scuzați-mă dacă nu m-ați auzit înainte, totuși. Nu s-a înțeles. Crede dinaintea lor. Și trebuie să-mi fac muzeul cu acest episod. Este destul de lung până acum episodul acesta. Deci s-ar putea să nu fac iarăși pudeaua din aia, să o fac din diamante.
totuși încă nu știu ce să fac cu diamante lasă în inventarul meu. Totuși fac câteva stecuri. Nu mai am loc. Și acum eu și maximul. Nu cred că am făcut să fac mai multe. Fac un pic și mai am nevoie și nu mai am loc în inventar și aici sunt 8. Se pare că nu mai am bani pe Lumengo 6, nu 5, 6. Sper că nu o să fie mai lung de 5 blocuri acesta, pentru că toate blocurile mele am 50. 25, 25 dacă fac, e perfect. Și aici sparg acesta. Și acesta. Și aici trebuie să pun blocurile. Da. Și acum am pus ele așa. Nu, îmi dau să la asta. Și așa. Și acum să mă stind. Da, se pare că am folosit un pic mai puține de atâta. Aoleu. Așa. Și acesta să fie ca înainte peretele cu vălani. Nu, nu, așa. Înainte mai am nevoie de încă una. Mai am nevoie de încă 11 capete. Și de acesta știu că mai am câteva în chesturi și câteva de mai am câteva, cred. Și în capătul lui pun ceva chestii. Doar că sper că nu i-am dat la mulți oameni chestii mele cu capul de Warden și din astea, pentru că totuși am nevoie ca să completez muzeul. Aici sunt chestiile vechi. Da, aici nu este, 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 aici nu este. Nu, chestii. Poate știut. Așa. Dar random s-ar putea să fie. Aici sunt chestiile de antrenador, încă n-am pus nimic pentru că
nimic, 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 nimic. Aici sunt chestiile de Crăciun. Aici e... Da, nu există niciun proces să încăpem că n-am lucru pe aici. N-am chestii. Da. Și aici s-au terminat toate chestiile, în afară de alea de acolo. Aici n-am nimic, aici s-ar putea să am ceva, nimic, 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 nimic. Și aici capul ăsta și atât. Da, deci mai am nevoie de 10 capete de organ. Și aici se pare că nu avem. Aici le vom face două. Unu. Și acum, deci 3 pe 3. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Așa. Și în mijloc eu să fac un fel de mic design aici. Îmi place mie cum arată așa. Da, nu arată fain. Aici. Nu arată foarte frumos. Da. Și acum îmi iau un din asta, un din acelea și un din asta. Așa, așa. Bun. Și acum îmi pun aceste două ciori, care sunt dintr-un event. Acestea două, 1, și aici. Da, dacă aveam două era mai în mijloc. Aici. Așa e bun. Obsidianul nu am nevoie. Și asta, așa. Trebuie să fac o carpetă, nu, două din acestea. 3, 4. Pentru că altfel nu ai cum ca să ajungi aici. Da, nu white wool. Că fac cu diamante. Așa. De aici pot să ieși scosul și vin. Da. Aici. Aici am să setăm una serie. Mai un pic. Să facem și aici se termină
ce